Bă, Denis, E, la bunul tău ce faci acolo în bucătărie? clătite, cred. Așa zici tu, că face clătite? Că eu am zis să-mi facă clătite. Ia scoate unde Nu este curent în mașină pentru că nu-i pornit pornit la curent. le arunci? Păi dar ce? Păi ce le uite în pământ? Eu și să le scot. Deci e prins la mașină. Numai pe asta folosim. Și ce mai băgăm când să băgăm scoatul aici. Aici vedeți că e stupat. Nu e de la țeava asta. Deci e prelungitor normal. Și trebuie să lipim ca să fie ca priza normală. Adică ca și de după scaun. E prinsă cu lavabil și cu var, dar se desprinde încet, încet. Și nu vrem să se desprindă. O să o lipim. Uite, îi sparg peretele. Înainte era cu albastru. După aia era cu roz. După aia am vopsit camera cu galben. Galbenul ăsta frumos. Dacă am așa scaune, eu nu sunt la țară. Covoare. În fine, carpete din alea sau ce alea. Că eu sunt fix la oraș. Că stau la bloc. Am și... Hai să scot sita asta ca să nu se vadă pătrățele. Că-i urâtă și se vede pătrățele. Avem grădină. Aici îmi întind hainele. Aici îmi întind hainele când se iau când se termină mașina. Și sunt la bloc. Să spuneți o notă cum arată. Acolo pe terenul ăla au zis că face parc. Nu face, nu știu dacă face parc. Pentru că ce parc e ăla de o lună, 2 zice că e parc. Ce-i parc e ăla? Nu înțeleg. Niciodată nu o să înțeleg. Da, nu știu de ce nu focalizează așa. Astea, primele 3 sârme. 1, 2, 3. Îs a mele. Mai întind și pe alea. Pentru că întind pe primele 2. Pentru că copacul de corcoduș, acela de acolo, s-o lăsat pe sârme și pe prima sârmă. Și... nu. Și trebuie să întindem pe 2 sârme și când spălăm 2 ture, numai acolo le întindem, nu știu de ce.
Dar o să se lase copacul și pe toate alea și o să-l tăiem. Hello, bădie. Hello. Închide geamul. Ce faci acolo? Bine. Mai stai un pic, că în fine, a intervenit mama. Deci, vreau, nu știu de ce am venit așa ca să explic chestia asta, că eu vroiam să vă spun ce face mașina noastră de spălat, adică Peco. Și capacitatea ei și grătatea ei și chestiile ei. Deci, bun. Nu, haideți să vă arăt. Iar nu se fac așa. Azi dimineață a fost foarte frig. Și acum e destul de răcoare. E așa cu dinți, dar mai târziu o să fie foarte cald. Mai târziu